Yeah man, intelligence, number one producer, number one DJ. What can I do? În mintea mea ești tu. What can I do? În mintea mea ești tu. A fost ca o poveste ascunsă de ferestre, știută doar de inima mea, citită într-o carte cu zâmbete trucate, parfumul ei pe pagina ta. Spuneai că nu sunt glume, nu-s glume, sunt glume, că mă iubești pe bune, fără mine nu stai. Să știi că nu mai ține, nu ține să vii când vrei la mine, câte speranțe-mi dădeai, câte speranțe-mi dădeai. What can I do?